nouă serie pe canal, se numește Sliher.io și hai să jucăm Slider.io și nu contează cum punem cu literă mică, hai să jucăm doar. Uite-l aici pe cel mai mare. Da, și cred că o să fie lung episodul ăsta de astăzi, pentru că este o nouă serie. Dacă vă place, o să facem, dacă nu, asta e. Mai sunt și alți oameni care dau dislike. Bă, dar duceți. Da, nu sunt prea bun. Uite-l, mă, îl vezi pe ăla. Așa, hai. Oh, uite, păpică. Păpică, e păpica mea. Mamă, dar merge lag jocul. Da, chiar. Hop. Oh, l-am luat. Glume. Yo. Mamă, dar du-te naiba că eu l-am luat. A fost cinstit. Mamă, m-a luat ăsta mare, dar du-te. Deci, da, să nu ne ofticăm. Deci am luat unul mare, mă, bă, și m-a luat ăla, mă. Era sigur, el avea încredere, a avut încredere, a murit și eu. Du-te, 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 că cât am aici, mă cac pe mine. Mamă, cât am făcut? 1400, mai ajung și la scoruri de 5000 când nu filmez, da. Că da, mai mă joc și când nu filmez. De exemplu, la 5 dimineața, eu mă joc. Atunci mă trezesc. Așa, mamă, bă, mă duc după aia și degeaba. Da, să vă arăt ceva. Uitați, dacă intrați, uite aici. Stai. O să fie ceva roșu aici. Fiți atenți, fac eu cât mai am eu din gură tot, că e o grămadă. Așa, bă, nu, dar nu mai am nici pic de mâncare, uite. Uite, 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 unde mă? Deci aici, uite aici, vedeți, bă, asta roșie, dacă intru în ea, mă dă, uite. Ca să vedeți, să nu intrați în ea niciodată, pentru că nu dă nici mâncare și uite, vă dă de aici. Da, și puteți orice nume să vă băgați. Și uite, mă, bă, dă-mă, bă. Deci alerg o grămadă după una de-asta. Așa. Deja, hai să filmăm noi. Ce bun e. Nu e nimeni. Mamă, ce lag am la joc. Când filmez. Da. Vedeți? Eu trebuia să bag atunci boost. Boostul bagi pe bară și aici te joci cu ăsta, cu mouse, doar cu ce vrei să te joci. Cu tastatură. Ce te uiți, mă, bă, vrei una în bot? Ioi. Mamă. Deci odată, ăsta mereu, ăștia mari te încercuiesc. Tu poți să-mi schimbi skin-ul, da? Mamă, hai să vedem ce skin. Hai România. România, te cunosc de undeva. Ce faci, mă? Bă, vrei să te mănânc? Nu să fim prieteni, să ne mâncăm în prieteni. Ce, mă, bă, deja nu suntem în mijloc și ăsta. Nenea, aici nu se parchează. Mamă, l-a făcut unul. Mamă, du-te, mă, în gură ta, că uite cât ai. Da, nu ne fricăm, sector să zic asta. Ăsta o să bage boost. Fiți atenți, că vrea să mă încercuiască. Da, ăștia mici. Uite, mâncaia ăsta. Căcatul tău, o-ți mănânc. Uite. Uitați-vă, mă. Bă, ăsta mă ia într-una.
Stați așa puținuși, că trebuie să fac ceva. Așa, gata, hai să ne schimbăm skin-ul. Bă, dar eu nu vreau, mă. Nu vreau să mă joc cu skin-urile. Vreau să filmez, să fiu... Bă, dar du-te, mă! În gură ta. Că știau toată mâncarea, mă. Ui, dar e prost ăsta, mă. Băi, de-i prost. A ajuns mare și s-a băgat într-un prost. Prost, man. Așa. O să încerc să filmez și Skywars și alte serii. Dar ce vrei, mă? Bă, du-te, mă, că nu mă încercuiești nici la naiba. Când vrei tu să mă încercuiești... Uite-mă aici puțină mâncărică. Ce vrei, bă? Bă, nu te atingi de mine, eu mă ating de tine. A, el să se atingă de mine. Nu vreau să mori. Vreau el să moară. Și când îi asasinez pe aia mari, să vedeți cum e. Da, o să vin și cu alte serii. Hai, come on, boys, unde te-ai dus, mă, Gigele? Bă, Gigele, da, avem 2000, uitați aici pe locul 86. Unde dau eu cu mouse-ul aici. 86 și 2000. Și 82 locul, da? Aici, mă, în gură, tu. Uite, asta vreau. Deci, ăștia te iau. Ăștia mici devin mari imediat dacă te-au luat. Da, asta e. Oh, ne-a dat în mijloc. În mijloc e cea mai multă mâncare. Și poți să iei pe toți ăia mari. Pe locul 1 se ascunde el. Ladvai să ascunde, sau cum îl cheamă. Ladvia, cum îl cheamă pe el, pe turculea aia. Bă, da aici, mă, e mâncare, o grămadă și tu o iei. Mamă, ce e aici? What the fai de mine? Mamă, deci, uite, 1, 2, 3 și mai erau, mă, bă. Da, acum și eu n-am calculatorul așa de bun. Uite, mă, așa. Bă, la... N-am calculator de la NASVA sau ce e aia. Dacă e NASVA, așa e. Dacă nu e NASVA... O, mâncării. Bă, du-te, mă, turculea! Turculea! Da, hai să jucăm, nu ne ofticăm. Nu ne ofticăm, am zis. Da, și alții știu că eu nu știu să joc Minecraft și de-aia. Dacă nu mai vrei să filmezi Minecraft, ziceți în comentarii și începem altă serie. Cum ar fi ăsta, jocul ăsta, Sliderio. Sliderio. Slider tu. Uite aici, mâncare. Bă, da, ia-o, mă. Bă, da, ești tu. Așa, te să mă întorc să o iau și vine altul. Până, what? Să te iau pe tine. Mamă, cum a fost? Oh, extrem. Mersi. A intrat și la mine, nu a intrat. Trebuia tu să nu intre așa, bra, what the fuck. Oh, bravo mie. L-am luat și pe ăsta. Și nu mai vine niciunul, așa, mersi, am 1000. Da, e greu să te faci ca ăștia mari. Uite, ăsta beagă viteză acum. El... Bă, dar lăsați-mă. Șerpii ăștia sunt cam ciudați, ca o față. Și cine n-a... Uite, mă, uite, acum pe ăsta... A murit ăla.
Cine a văzut un șarpe cu steagul României pe el? În realitate, acum, pe bune. Cine? Așa mov și de-astea, da. Da, un steagul României. Cine a văzut să-mi zică în comentarii. Cine a văzut? Cine n-a văzut să nu-mi zică că nu știu ce vă fac. Dacă nu-mi zice sau what the fuck, a murit ăsta. Bă, dar holy moly, a murit. Dar ești, mă, eu am făcut mâncarea asta, eu am produs-o, eu am făcut. Nu tu ai făcut, uite, acum ăsta încercuiește mâncarea, du-te naiba. Că o iau eu din curul tău. Da, și ăștia când dau viteză, parcă zici că le iei căcatul din cur. Dar de fapt pierzi piese. Uite mă, bă, du-te mă după ea, așa, bravo. Da. Deja am filmat 13 minute sau 12. Dar vedeți? Acum, ia uite-l. Îi taie la toți fața. Trebuie să ai curaj ca să te duci să fii. Așa dacă nu ai curaj degeaba. Bă, turcolele, ce vrei să-mi faci, man? Turculele, îmi dai și mie așa, bravo. Acum hai să găsim pe locul 2, că unul nu știu. Nu, tot nu știm. Chilanul ăla, Pilanu, Cilanu, ce aia? Chican. Oh my... Fuck you, a luat-o toată. Stați așa puținuși. Dar a luat-o toată, mă, bă, toată a găsit. S-o ia, toată. Și aș vrea să vă duceți și pe un canal pe nume Alex VSL sau VSL, să căutați, are 13 videoclipuri sau mai multe, dar n-are unul și n-a postat acum un an. Și uite-l pe ăsta. Și vă las link-ul în descriere, da? Ca să intrați și la el pe canal, să dați abonați. Dacă nu intrați, nu știu ce vă fac. Da, eu sunt în cumpăna. Uite mă, bă, deci ăla era mai mare decât camera. Mă. Eu n-am stat toată ziua. Trebuia dus să stai, nu? Hai să jucăm. Degeaba am dat boost-ul. Asta e ultima modiție și închei episodul dacă vreau. Și da, vreau. Da, iai. Mamă, dacă îl luam. Cum are ăsta pete, ce are? Așa. Vreau să-l iau pe ăsta. Decât să-și faci o buclă, pe mine te duci pe aici. Așa, ăla să se ducă, nu. Ăsta vrea să-mi taie fața sau ce? Așa, hai să ne... Uite-l, mă. Cam atât cu acest episod. Pa, eu am fost Micul Deștept. Abonați-vă și la Alex VSL. Și pa.